Salutare și bine ai venit la un nou video astăzi, mâine și poi mâine. Salutare și bine ai venit la un nou video de la casa Adria. Suntem în baie. Baia e aproape finalizată. Deci n-am finalizat-o și am intrat cu ea în reparații. Avem dușul ăsta de aproximativ 1 an și jumătate și a început să mucegăiască. Și am zis să-l dau jos, să-l curăț. Testam niște materiale noi și nu au fost cele mai bune. Aici am dușul demontat. E un duș cumpărat de la Dedeman. E un duș reglabil. E singurul care mi-a încăput. Să-i dăm bătaie. Să vă prezint totuși și baia. Mai avem un mini răftuleț. Boilerul de la Tesi. După 1 an și jumătate de folosire, deja a început să nu mai încălzească apa atât de bine. O oglindă. Aici vreau să fac un dulap mare. Un WC încastrat. Lavoarul și o ușă. Bun, să-i dăm bătaie. Și am reușit am demontat dușul. Au rămas doar aceste profile de tip U. Deocamdată nu mă încurcă. Dar n-am pus eu bine siliconul. Nu știu ce s-a întâmplat. Aici nu aveam acces. Nu e cel mai drăguț duș de la Dedeman, dar... Da. Ca și anti-mucegai folosesc soluția asta. N-am mai testat-o, dar asta au recomandat-o cei de la magazin.
No, bun. Nu știu, ca și procedură, oricum aici vreau să am luat ceva. Am aici mi-a recomandat pentru baie. Deși am acest lac special pentru zonele umede. Sper că nu expira, că e de anul trecut. Ar trebui să-mi ajungă în zona dușului. Acest produs era disponibil, dar la un moment dat l-au scos de pe piață. Nu știu, pare destul de toxic. Da, mai merg o dată pe mâna asta. Pot să dau vina că n-am pus bine siliconul și am avut pierderi de apă. Dar, ca și plan de bătaie cu dușul, să-i fac un scrub cu antimucegaiul. O să frec bine coperie, o curățare, o las să se usuce o zi și pe urmă vedem cum se prezintă. Aici este un pic de mucegai și aici.
No, bun. Prind și becul. Am curățat-o mucegaiul.
Salutare și bună dimineața! Bine ați venit la o nouă zi. Cât de cât am finalizat baia. Acum aplic un lac. Zice că e special pentru zone umede, lasă peretele să respire. Mai mult de un an nu o ținut, dar nici n-am aplicat cum trebuie lacul data trecută. Cerem scuze, am sunat telefonul de muncă. Eu normal sunt în timpul serviciului acum. E ora 8 dimineața. Ieri am terminat, ne-am dat ultimele straturi la tencuiala asta. M-a așteptat să se usuce. Și acum sper să nu mai am probleme. Așa tare cu mucegaiul, sau cel puțin măcar 2 ani să țină. Ideea e că cum am ridicat baza dușului un pic prea sus, cabina vine închisă și dai seama, când faci un duș, toată umiditatea asta aici, degeaba e geamul ăsta, tot se mai adună pe aici. Da, na, ce să faci? E primul meu duș pe care l-am făcut. Îmi place ce a ieșit. Nu mă plâng. Sper să-l termin. În principiu, mai trebuie doar să dau silicon pe la colțul profilelor și să prind cabina de duș înapoi după ce o curăț. Pe o zi ca fi bine. E bun, am rămas și fără lac, mai este un pic. Îl las să se usuce până mă întorc de la scârbici. Și pe aia încep să mă ocup de cabină, să termin odată și eu dușul ăsta. Pam, pam. Ahoi din baia casei Adria. Pam, pam. Cam așa arată. Am mai dat un strat acum în zona de duș. Mă apuc acum să curăț ușile și sperăm că astăzi am dușul montat. Arată interesant. Aici o să vină un dulăpior cu o oglindă pe toată partea asta. Acolo mai trebuie să schimb filtrul de apă. Și peretele ăsta mai trebuie să-i dau un strat de lavabil alb. Și tavanul o să-l păstrez alb. Cam asta este.
Salutare din nou, bun venit la baie. Deci am finalizat baia. Aproape acolo, aștept să vină cineva să-mi facă un dulăpior, să elimin dulapul acesta. Dușul e gata. Am avut aici o scurgere în interior, dar se prezintă foarte bine, am și testat. Cum vi se pare baia? V-am salutat!